Ca la psihoterapeut. Da. Întreabă-mă. Întreabă-mă tu pe mine. Da. Câte decizii crezi tu că luăm într-o zi? Mă gândesc că undeva între 50 și 150 de decizii pe zi mi s-ar părea mie ok. Ce ai zice dacă luăm între 20 și 35 de mii de decizii într-o zi? Așa spun studiile. Cercetătorii au demonstrat că de la cele mai mici decizii până la decizii semnificative, un adult eu cred că ia m-am gândit doar la alea semnificative. cam atâtea vine decizii. să strănut, ce fac? Strănut acum sau mai încolo, da. Înregistrarea strănut. 35.000 de decizii. Trebuie să începem să automatizăm un pic lucrurile ca să nu luăm razna. Aici ne ajută planificarea. Ca la psihoterapeut. Da. Întreabă-mă. Întreabă-mă tu pe mine. Da. Câte decizii crezi tu că luăm într-o zi? Mă gândesc că undeva între 50 și 150 de decizii pe zi mi s-ar părea mie ok. Ce ai zice dacă luăm între 20 și 35 de mii de decizii într-o zi? Așa spun studiile.